sta la masă cu dalta, frig în atelier, coarne mari pe pereți, parcă-s catedră de fier. Alexandru Maloș, praf alb pe pulover, dintr-o ramură de os face vis și cover. Cioplește încet, fiecare nerv se vede, din liniște groasă iese formă care crede. Pereții plini de umbre, parcă-l veghează cerbii, ei știu că fiecare tăietură schimbă nervii. Eu sunt sculptor în coarne de cerb, din ran vechi fac coroanele, por drept pe piept. Din păduri și din timp mi-am crescut universul. Alexandru Maloș, să bat în reversul. Eu sunt sculptor în coarne de cerb, ia durerea de ieri, o transform în respect. Dăm doar lemn, dăm doar os și un gând, să ridic din nimic al pământ. Vecinii zic: ce faci, frate? Cine cumpără astea? El zâmbește strâmb, își mai leagă o mască. Fiecare Ardesena poartă nume de sat, fiecare vârf poartă drumuri pe care a umblat. Ulei pe degete, colțuri tari, colțuri moi, în colivie de beton. Crește pădurea din noi, când lovește cu dalta se aude în cartier. Moștenire în ecou, bătăi de cer peste fier. Eu sunt sculptor în coarne de cerb, din ran vechi fac coroanele, por drept pe piept.